Salutare tuturor! Socoteala din pom nu se potrivește totdeauna cu numărul de butoaie pe care le-am pregătit. Anul acesta prunii sunt atât de încărcați încât a fost nevoie să punem proptele aproape la fiecare șarpantă. Prunele au crescut mari, au depășit mărimea unui ou de porumbel și tocmai acum când credeam că recolta este una deosebită, a apărut monilioza. Rămâneți alături de mine până la sfârșit și vom vedea împreună cât de gravă este apariția moniliozei la prun la acest moment, ce anume trebuie făcut în livadă astfel încât să salvăm din recoltă, ce metode și ce tratamente trebuie aplicate la acest moment. Acesta este un prun Stanley. Tăierile în primăvară le-am făcut corect, obiectivul fiind acela de a întări șarpantele, scheletul pomului, astfel încât să îmi susțină o recoltă bogată. Apoi tratamentele le-am făcut la timp, tăierile în verde le-am făcut așa cum trebuie, am eliminat lăstarii lacume, am făcut interiorul pomului aerisit, să intre lumina, să circule curenții de aer. Ultimul tratament l-am făcut cu un fungicid dedicat împotriva moniliozei, acum 2 săptămâni, aproape 3. Cu toate acestea a apărut monilioza. Monilioza este o boală provocată de o ciupercă microscopică din familia Monilinia. La pomii sâmburoși apare în special primăvara, odată cu inflorescențele. Floarea se usucă, are aspectul unei flori arse, de parcă ar fi fost arsă cu o substanță. Ulterior, boala se transferă în lăstar. Lăstarul se înconvoaie și el, de parcă s-ar transforma într-un cârlig. Ulterior, se transferă în fruct. Apare la început ca o pată cenușie, brună. Mai apoi, fructul se mumifică și formează o pulpă de culoare brună, cenușie, cu niște sporulații mici. Aceasta se numește sporodochia. De aici apar sporii care se transferă în restul fructelor. Mai există ceva ce nu putem vedea imediat, și anume infecția latentă. O prună aparent sănătoasă poate păstra infecția o perioadă de timp fără ca ea să se vadă. Ciuperca poate fi deja prezentă într-o prună care pare sănătoasă. Simptomele apar mai târziu, atunci când fructul devine mai sensibil și condițiile favorizează apariția bolii. Într-un an cu rod foarte bogat, coroana este aerisită, dar fructele sunt înghesuite. Se ating, păstrează umezeală între ele, se freacă și pot suferi răni fine. În grupurile de prune lipite, cum este aceasta de aici, soluția poate pătrunde mai greu, iar un fruct bolnav poate transmite infecția celor care se află în contact. Pe lângă tratamentele preventive pentru monilioză, mă gândesc că rărirea rodului ar fi fost o soluție. Poate că dacă aș fi rărit rodul, fructele nu ar mai fi fost atât de multe, nu ar mai fi fost atât de lipite unul de celălalt și aerul ar fi pătruns mai bine, nu mi-ar fi apărut monilioza. Stau și mă uit la pom și mă gândesc, răresc la măr, răresc la păr, timpul îmi este același. Câte lucruri se pot face într-o gospodărie? Și apoi, pe de altă parte, când vezi un pom atât de încărcat, te gândești, Doamne, ajută să țină fructul tot și să umplu butoaiele. Nici de cum să rupi din prune sănătoase și să le arunci. Anul acesta am învățat un lucru, că densitatea prea mare nu este neapărat bună. A apărut monilioza și la acest moment îmi pun întrebarea, mai pot salva recolta sau nu? Haideți să vedem ce avem de făcut. Fructul pe care vedem deja pata brună, înmuierea sau sporulația, este deja pierdut. Niciun tratament din lumea asta nu-l va transforma din nou într-o prună sănătoasă. Dar apariția primelor fructe bolnave nu înseamnă automat că întreaga recoltă este compromisă. În pom avem fructe bolnave care trebuie îndepărtate, fructe aparent sănătoase care pot ascunde o infecție latentă și fructe încă neinfectate care pot fi protejate. Din acest moment, obiectivul nu mai este salvarea fructelor bolnave. Obiectivul este reducerea focarelor și protejarea rodului care încă este sănătos. Primul lucru pe care gândesc că l-am de făcut este să adun fructele cu semne evidente de boală. Din acest motiv, voi face un efort, dacă vreau să stopesc boala,
și într-o găleată, într-un recipient, voi aduna toate fructele cu semne de boală. Procedez cu atenție, cu grijă, pentru că e foarte probabil ca sporii pe care i-am acumulat pe mâini sau pe mănuși, dacă folosesc mănuși, pot ajunge pe fructele sănătoase și atunci am grijă să nu iau la pipăit toate fructele sănătoase din pom. Mă limitez la a aduna tot ce se vede a fi atins de boală. În acest caz am fructele mumificate, fructele atinse bine și fructele care sunt într-o fază incipientă de boală. După ce am terminat de adunat ceea ce văd, nu o să pot aduna niciodată totul, trec la partea de sub pom. În mod evident, avem fructe atinse de boală sub pom. Probabil că nu îmi propun și nu o să reușesc niciodată să adun toate fructele de sub pom și să sterilizez efectiv pământul, vegetația de sub pom, dar cea mai mare parte a fructelor trebuie să adunate. Trebuie să încerc cât de mult pot să adun tot ce înseamnă spori, tot ce înseamnă fruct care poartă spori de pe pom și de sub pom. Am mai găsit în pom și câteva prune cu urme de înțepătură. La exterior au și ceva urmă de clei. Ar putea să-mi indice o cu totul altă afecțiune în pom, prezența unei insecte care să îmi dea dăunători. Dar în egală măsură aceste prune cu înțepătură sunt poartă de intrare pentru monilina. Pe aici monilina se poate așeza în livadă, în fructe și apoi în livadă. Voi secționa totuși aceste prune să văd dacă am urmă de ou în interiorul lor. Nu există urme de ou, nu trebuie să mă gândesc acum la un insecticid, dar cu toate acestea voi aduna și aceste prune înțepate din pom. Următorul pas este să facem tratamentul. Ultimul tratament pe care l-am făcut pentru combaterea moniliozei la prună a fost cel preventiv și atunci am folosit Teldor. De această dată voi schimba fungicidul, voi folosi un alt fungicid, tot la fel dedicat pentru combaterea moniliozei. Voi respecta condițiile standard cu care ne-am obișnuit pentru aplicarea tratamentului și anume să nu avem vânt care să bată puternic. Tratamentul se aplică dimineața de vreme după ce roa s-a ridicat sau seara după ce soarele nu mai este atât de puternic. Am grijă ca într-un interval de 12, de preferat 24 de ore, să nu am ploi care să îmi dilueze tratamentul de pe pomi și aștept să văd rezultatul. La 7-10 zile după ce am aplicat tratamentul, revenim în livadă. Urmărim dacă au apărut semne noi ale bolii. Evident, nu vom evalua livada după o prună sau două pe care mai găsim încă semne. Vom avea o grijă să avem o privire de ansamblu. În situația în care găsim urme de boală, vom alterna tratamentul, vom aplica un alt fungicid dedicat moniliozei. Perioada este destul de sensibilă, ne apropiem de intrarea în pârgă a fructului. Dacă fructul intră în pârgă, regula generală este să nu mai aplicăm niciun tratament. Monilioza nu ne ia toată recolta dintr-o dată. O ia fruct cu fruct, atât timp cât focarele rămân active. Din această cauză trebuie să urmărim reducerea focarelor active, să urmărim reducerea densității fructelor pentru a asigura o circulație a curenților de aer și tratamentele să fie bine făcute și la timp. Până la următorul film, când vom discuta probabil despre lucrările care mai trebuie făcute în vie, vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.